poză, bă, că... Nu mă, că filmăm, mă, toată Poza operațiunea zilei. se filmează. Stai așa. Ia de aici. Stai că dam zoom, mă duc aproape. E bun? Ha! Nu? Asta nu-i bun, bă. Ia uite. Mai dați, mă, pe mine. Bă, aici e primul. Uite, băi. Băi, ce la mare. Băi, ce fain, mă. Chiar e fain. Băi, Buscă, dar-s mici ăștia, mă, el, nu? E bun, mă. Bă, la cine se trece? Vasile, bă, dar tu ce faci, mă, acolo, bă? Prinzi și tu un rab, bă. Ia uite, bă. Dacă ți-ai de sus, cu hai să cază în apă, dracu. Ăsta ce să prindă raj, bă, ia uite-l aici. Filmează ce ai o pupă aici. Uite-l aici. Aici o pupă zău. Doi! Lasă. 3 ore scos, bă. Buschi. Aruncă și bagă niște apă. Uite-l, mă, ui, ma. Ia, măi, Vasile, mă laudă-te și o țură, mă. Ia să vedem. Ia și pe ăsta aici. Nu, băi, Buschi. Să-l dăm mici apă sub apă, crezi că n-am văzut. Uite, bă, dracu, Nu să te ia. multe. Cât se coplește? Ho, șlapă. Eu sunt profesor, știu spui de alea. Eva, să e profesorul doar. Fără mișto. E, mă, Vasile, numai că... Așa, tu-ți Dumnezeu, mă, te pește. Așa, e. Ia-l, mă, Mircea. Ia-l, mă. Uite-l, mă. Pișcă-l, mă. Nici cu uză, uite-l. Ba, nu, gata. Asta ceva. Ia-l, Mirciu. Lasă-i, bă, bă. Hei, nu mai da, bă. Vai cu Aruncă tela, la așează-te al foc. Aruncă-l, bă. Dar era bun, mă. Ce-o dat din Păi era pula, da.